Salut, sunt Izabela și sunt trainer parenting prin iubire. Astăzi vreau să vă răspund unei întrebări care ați adresat-o pe pagina noastră și anume ce facem cu copiii noștri atunci când mușcă sau poate când lovesc foarte tare, când au un comportament agresiv. Majoritatea copiilor sub 4 ani aproximativ au dificultăți în a-și controla impulsurile. Asta înseamnă că vor mușca și vor lovi adesea, de cele mai multe ori fără un motiv aparent. Acest comportament agresiv poate să fie un mod în care ei se simt puternici, pentru că trăiesc într-o lume în care se simt complet lipsiți de putere atunci când adulții din jurul lor iau toate deciziile sau majoritatea deciziilor pentru ei, sau poate fi un comportament care vine pe fondul unor emoții puternice sau a unor factori stresori. De asta e foarte important să identificăm motivul pentru care mușcă. Poate să fie că vrea să testeze un comportament, poate să fie o bucurie mare, poate să fie furios. Atunci când știm care este motivul, știm cum să îi ajutăm. De exemplu, dacă sunt foarte bucuroși și atunci au tendința de a mușca, le putem spune: văd că ești foarte, foarte, foarte bucuros, că te-am luat în brațe. Când ești bucuros, fără să mușcăm, batem așa din palme când ești bucuros. E nevoie să modelăm, să le arătăm ce au de făcut. Văd că te-ai înfuriat foarte tare. Când suntem furioși, fără mușcături, mușcăturile dor. Când vrem să schimbăm un comportament de genul acesta, e nevoie să avem în minte că durează și că nu se întâmplă de pe o zi pe alta. Durează de la câteva săptămâni până la câteva luni, poate. Atunci când sunt în conflict cu altcineva, de exemplu când între frați, să zic, când se mușcă unul pe celălalt, e important atunci când intervenim, în primul rând, să îl oprim pe cel care mușcă sau lovește. Putem să-i spunem stop, hei, stop, mușcăturile dor. Apoi să luăm în brațe copilul care este mușcat sau rănit și să-i spunem: puiule, ești bine? Haide aici la mine în brațe, poți să stai aici până te liniștești. Sau dacă are nevoie să îi îngrijim, dacă a fost mușcat foarte tare sau lovit foarte tare și are nevoie de îngrijiri, să îi îngrijim rana. Dacă în timpul acesta ne solicită și copilul care a lovit sau a mușcat, îi putem spune: aud că ai nevoie de mine, o să vin imediat ce termin cu rana fratelui tău la tine. Sau dacă rana are nevoie de îngrijiri, putem să implicăm și pe ei și să le spunem: am nevoie de gheață, repede, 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 du-te la tati în bucătărie și roagă-l să-ți dea o pungă de gheață. După ce copilul lovit sau mușcat s-a mai liniștit, îi putem oferi limbajul să se poată apăra data viitoare într-o situație asemănătoare. Și putem să-i spunem: când Ilinca vine la tine să te muște, ridici mâna și îi spui stop. Stop. Îi arătăm și îi spunem ce cuvinte să folosească și îi arătăm ce gesturi să folosească. Pe urmă îl ajutăm pe copilul care a lovit sau a mușcat să reflecteze la ce s-a întâmplat și să repare, poate printr-un gest sau printr-o expresie. Putem să-i spunem: ai văzut cât de tare a plâns sora ta când ai mușcat-o?
Ai văzut ce față tristă avea și ce tare a plâns? Loviturile dor foarte tare. Regula noastră este fără lovituri sau fără mușcături. Hai să vedem ce poți să faci data viitoare în loc să lovești. În cazul în care nu primim niciun răspuns, putem să oferim noi sugestii. Atunci când te trage, mă gândesc, oare atunci când te trage de tricou, crezi că ai putea să-i spui stop, nu-mi place să mă tragi de tricou? Sau crezi că poți să mă chem pe mine să te ajut atunci când chiar nu te descurci cu sora ta mai mică? E foarte important să identificăm motivul, să limităm comportamentul cu blândețe, să îi ajutăm să-și gestioneze sentimentele, să-i ajutăm să-și gestioneze comportamentele și să avem în minte că orice am încerca să schimbăm aceste comportamente, funcționează poate după 1000 de repetări sau poate după 5000 de repetări. Succes!